Avem un doctor ginecolog, cel mai bun din domeniul fertilizării asistate, unde femeile veneau atunci când aveau probleme să conceapă un copil, atunci când aveau nevoie, știți voi, de ajutor, pentru că voiau darul de a deveni mame. Dar ce noi aici suntem ca să vorbim despre psihopați? De ce ne spui nouă despre un doctor ginecolog? Ei bine, acest doctor ginecolog a ajuns să insemineze cu propria spermă peste 150 de femei doar ca să crească această rasă superioară și pentru că, bineînțeles, făcea parte și dintr-un cult, nu? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi avem un topic puțin mai diferit. Nu mi-a venit să cred de ce. Ce se întâmplă pe această planetă? Vă rog frumos, nu mai vreau să stau pe această planetă. De ce? Asta este singura mea întrebare. Deja după intro v-ați dat seama, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, ok? Nu se merită. Disgusting. Nu. Dar totuși, dacă sunteți subscriberi, poftă bună. O să fac o mică paranteză, o să folosesc cuvântul spermă în acest videoclip în scop educativ și în scop medical. Dacă chicotiți de fiecare dată când îl auziți, grow up. Haideți să începem direct să vă spun despre acest psihopat. Numele lui era Dr. Donald Klein. O să-i spunem Klein, ok? El s-a născut pe 2 mai 1939 în Indianapolis, America. Și de la o vârstă foarte fragedă, el a avut un interes pentru medicină, știți voi ce zic? Și după aia când a crescut puțin mai mare, vorbim de anii 1970-1980, nu erau atât de mulți doctori ginecologi și el era extrem de bun în acest orășel, era cel mai bun dintre toți doctorii și acolo se duceau femeile atunci când aveau nevoie de ajutor medical în acest domeniu. Și bineînțeles că a și devenit cel mai bun doctor din acest domeniu al fertilizării, adică în momentul în care femeile aveau nevoie de ajutor, când aveau nevoie să găsească un donator de spermă ca să poată să facă un copil, să nască un copil sau chiar și să ia sperma partenerului, doar că aveau nevoie să fie fertilizată, nu știu, nu prea știu foarte multe din acest domeniu, ok? Încerc să vă explic cât de bine pot eu, dar să nască un copil, ok? Să ajungă să nască un copil, dar nu puteau în moduri naturale. Klein al nostru avea și o soție și 4 copii și vreau să fac o mică, mare paranteză că era un om extrem de religios, era un membru extrem de important în comunitate, mai ales în biserică. Nu cred că avem, corectați-mă dacă greșesc, cel puțin eu n-am auzit niciodată, în engleză se folosește termenul de elders, adică bătrânii bisericii, care sunt cei care se ocupă cu foarte multe chestii, dau consiliere, adică să înțelegeți, Klein al nostru folosea piscina din curtea pe care o avea acasă pe post de loc de botez și el era cel care boteza oamenii. Știu că la noi preoții botează oamenii, nu? Deci putem să spunem într-un fel sau altul că era un fel de preot și da, el era acest om extrem de religios, un doctor renumit și haideți să vă explic puțin despre cum funcționa această procedură, da? În primul rând, femeia venea la clinica lui Klein. Ea se punea frumos în această cameră și era lăsată singură pentru câteva minute bune ca să poată să se dezbrace și să își pună această rochiță de spital, nu știu cum se numește, și să se întindă pe acest pat de spital, de cabinet medical, cu cracii în sus până la genunchi și în timpul ăsta Klein al nostru, Dr. Klein, se ducea și colecta această spermă care trebuia să fie viabilă, deci trebuia să fie maxim cu o oră în urmă făcută, să ajungă în clinică, după care să folosească această seringă și să ducă procedura până la capăt. Dacă această procedură nu funcționa din prima, femeile trebuiau să vină de mai multe ori. La un moment dat, una dintre femei a trebuit să vină de 15 ori ca să poată să rămână gravidă. Țineți minte asta, vă rog frumos, 15 ori a trebuit să vină la acest psihopat. După care femeia rămânea gravidă, totul bine și frumos, toată lumea împăcată. Și atât a fost. Nu se plângea nimeni, nu? Adică s-a ajuns la rezultatul la care trebuia să se ajungă. Singura problemă era că Dr. Klein al nostru nu avea de unde să știe că prin anii 2000 aveau ca testele ADN să fie extrem de populare. Știu că și eu vreau acum să-mi fac un test ADN, dar practic tu îți dai ADN-ul la aceste companii care se ocupă exact cu ele și după aceste companii îți găsesc rudele de prin toată lumea sau îți găsesc, nu știu, sângele tău provine din Italia, ești jumătate grec, jumătate. Iar ăsta este momentul în care în 2014 această femeie pe nume Jacoba Ballard. Jacoba noastră este un personaj extrem de important. Ea știa că mama ei nu a putut să o conceapă în mod natural și că s-a folosit un donator. Și un alt lucru foarte important la acești donatori de la clinica lui Dr. Klein sau donatorii în general, nu au voie să doneze mai mult de 3 ori pentru că ar exista riscul să fie mai mult de 3 frați și surori în același oraș, în aceeași comunitate și acești 3 frați să nu se cunoască unii pe alții și există riscul
ca ei să ajungă poate la un moment dat să întrețină relații intime, să se căsătorească, știți voi, tot felul de chestii imorale. Așa că, logic vorbind, un donator nu are voie să doneze mai mult de 3 ori și Jacoba, știind lucrul ăsta, ea era conștientă că există o posibilitate ca ea să aibă unul sau doi frați sau surori. Așa că ce a făcut? A făcut probele ADN, bineînțeles, la către acest website, după care rezultatele au venit și în momentul în care a deschis acest website, realizează că sunt 7 frați. 7 frați vitreși pe jumătate, adică cu același tată. Și bineînțeles că e o eroare, nu? Adică cum să fie 7 frați? Doamne ferește, trebuie să maxim 2, hai zicem 3 sau 4, că poate s-au născut gemeni. Și deși Jacoba noastră era puțin sceptică, a realizat că, hei, suntem 8 frați în total, eu n-am avut niciodată un frate, poate e de bine, haide să-i contactez să vedem ce s-a întâmplat, cum de a reușit donatorul să doneze mai mult de 3 ori. Și legând toate informațiile, au realizat că toate mamele acestor frați au fost la Dr. Klein la clinică și au folosit un donator sau chiar unele dintre ele nici măcar nu au folosit alt donator decât partenerii lor, adică tatăl acestor frați erau chiar partenerii mamei lor, locuiau cu tatăl biologic în casă, doar că nu a fost totul în mod natural. Bineînțeles că totul este destul de suspicios și Jacoba din prima a glumit că poate Dr. Klein a fost cel care a fost donatorul tuturor, de-aia suntem 8 în total. Și investigația cam începe pentru că încetul cu încetul, încercând să descopere cine este tatăl celor 8, realizează că ei sunt rude cu oameni din familia lui Klein. Așa că sunt două posibilități. Ori Dr. Klein a folosit sperma unui membru din familia proprie, ori chiar sperma lui. Într-un an de zile, pentru că aceste teste ADN au început să devină din ce în ce mai populare, au descoperit 22 de frați și surori. 22 de frați și surori. Și problema care este cea mai mare problemă din tot acest videoclip pe care îl fac eu, care mă enervează la culme, nu există nicio lege, nu exista pe vremea aia nicio lege care să spună că tu ca doctor nu ai voie să-ți folosești propria spermă ca să lași femeile însărcinate care vin la clinica ta pentru fertilizare. De ce? Nu e logic. Adică de ce nu este o lege implementată sau de ce nu este o lege care să poată fi legată de chestia asta? Nu se gândește nimeni la un moment dat că oamenii sunt oameni și oamenii sunt psihopați și criminali și avem peste tot în lumea asta și doctorii sunt incluși. Nimeni nu este exclus din acest spectrum de criminali și automat ar trebui să fie o lege, mai ales pentru doctorii ginecologi care se ocupă cu chestia asta, să existe o lege ca dacă eu mi-am dat consimțământul ca să primesc ajutor de la acest donator sau de la partenerul meu, tu să nu poți să folosești ce vrea sufletul tău. Așa că fără opțiuni legale, Jacoba recurge la ieșitul în public cu toate informațiile pe care le are. Are efectiv dovezi destul de clare. Singura dovadă pe care nu o are este ADN-ul lui Dr. Klein ca să dovedească 100% oamenilor din public, hei, știți? Dr. Klein este tatăl nostru, tatăl a 22 de frați și surori. Luni buni de zile s-a chinuit această femeie ca să atragă atenția unor stații de știri, unor stații TV sau a unui avocat și nimeni nu voia să o creadă, nimeni nu voia să o asculte, deși avea aceste dovezi destul de concrete și într-un final această femeie de la o stație TV a reușit să o asculte și și-a dat seama că această poveste este una nebunească. Nebunească. Așa că ce se întâmplă, bineînțeles, să dă o știre despre acest psihopat, despre acest doctor ginecolog care a înseminat, e inseminat sau înseminat? Parcă vedeți că e inseminat și am zis prost. Înseminat, ok? Dacă e prost, iertați-mă pe mine. A înseminat pacientele lui și le-a lăsat însărcinate, deși nu a fost cu sperma donatorului care a fost ales. Bineînțeles că toată lumea era ceva genul, uită de mine. Ce? Așa că Dr. Klein al nostru o contactează pe Jacoba și începe să fie extrem de, nu știu, nesimțit. În primul mi s-a părut că era foarte nesimțit, nu avea deloc empatie, nu i s-a părut nimic imoral în toată treaba asta și pe lângă lucrul ăsta a zis, hei Jacoba, știi, e problema ta dacă tu te simți nașpa cu chestia asta, dar lumea nu trebuie să știe. De ce trebuie să ieșim în public? Nu trebuie să știe nimeni. De ce? Să găsim mai mulți frați? Nu este niciun alt frate. Doamne ferește. Sunteți 22 de ajuns. Bineînțeles că cei de la stațiile TV au încercat să-l contacteze pe Dr. Klein și el a început să zică din nou și din nou cum el nu este responsabil pentru lucrul ăsta. El nu este tatăl celor 22 de frați și pe lângă lucrul ăsta un donator nu are voie să doneze mai mult de 3 ori. El tot repeta lucrul ăsta în continuu la fiecare persoană care venea să îl întrebe. Numărul de frați găsiți crește și ajungem la, nu e amuzant, ajungem la 44 de frați. Trebuie să înțelegeți că frații ăștia au început să realizeze că se cunosc între ei. Efectiv, unul era profesorul fiului altui frate, unul se cunoșteau toți între ei și e o chestie extrem de concerning. Într-un final, Jacoba și alți 5 frați reușesc să se întâlnească
întâlnească cu Dr. Klein la un restaurant. Și primul lucru pe care îl observă la acest moșneag, că efectiv avea vreo 70 de ani în punctul ăsta, merge cu un baston și în dreapta, America, în dreapta se vede arma lui. Are o armă și o poartă doar ca să îi intimideze. Că el este efectiv mare sculă, basculă și... Nu știu, mă enervează omul ăsta, mă enervează că la 70 de ani you have the audacity, se pune jos la masă, fără pic de empatie, fără pic de rușine, are un carnețel în față, un pix și ia pe fiecare la rând. Spune-mi cum te cheamă, care este vârsta ta și cu ce te ocupi. Efectiv, el îi clasifica pe rând ca și cum să vadă care din copiii mei au ajuns să ducă cel mai bine, care e cel mai bun dintre voi, ca să știu și eu cât de bine am făcut. Bineînțeles că toți erau extrem de surprinși, dar Jacoba a avut tupeul să se ridice de la masă și să-i zică de ce? De ce ai face așa ceva? El a început să spună cum el pur și simplu a ajutat aceste mame, pentru că vedeți voi, în anii aia nu prea existau prea mulți donatori de spermă, dar totuși, marea paranteză pe care vă dau, partenerii mamelor care și-au donat lichidele. Ei de ce aveai donatori? De ce minți? Și pe lângă treaba asta este munca lui Dumnezeu, adică să spuneți voi că totul a fost o greșeală sau cum trebuia să o fac. V-ați născut, sunteți aici, munca lui Dumnezeu. Și pe lângă treaba asta foarte nonșalant i-a dat un bilețel lui Jacoba în care era un verset din Biblie, Ieremia 1:5 și practic acest verset spune: înainte de a te fi întocmit în pântecele mamei, te cunoșteam, ok? Și ce fac eu cu această informație? 44 de frați. Am vrut să vă zic motivul mai pe sfârșit, dar haideți să vă-l zic de pe acum, ok? Oamenii mei au început să realizeze că omul ăsta este cam legat de Quiverfall, așa se numește. Este practic un cult, ok? Îi spunem pe nume. Quiverfall este un cult extrem de religios, cred în Dumnezeu, și acest cult promovează că familiile trebuie să aibă cât de mulți urmași pot ei să aibă, efectiv 10 și 10. La un dat era o familie din 16 membri și voiau să facă din ce în ce mai mulți. Femeile sunt tratate ca niște mașinării de a da naștere și bărbații care sunt cei mai aproape de Dumnezeu sunt cei care au cât mai mulți urmași. Și toți acești urmași vor fi trimiși în lume ca niște săgeți ca să împărtășească Biblia, spusele din Biblie, religia. Și trebuie să găsească care din ei este săgeata cea mai bună, motiv pentru care el îi și clasifica pe foaie. Iar partea cea mai deranjantă era că omul ăsta știa că toți urmașii lui, sau majoritatea, aveau să aibă păr blond, ochi albaștri și piele albă, caucazieni. Și automat acest cult întreține și ideologia de a înmulți rasa superioară. Da, cei caucazieni cu ochi albaștri și păr blond. Să îi înmulțească. Ajungem la 61 de frați. Nu se mai oprește. Deci eu m-am uitat la documentarul ăsta pe Netflix ieri seară și când am văzut că numărul continuă și continuă, maxilarul meu era pe jos. Sora cu numărul 61, numele era Alison, nu este deloc amuzant, îmi vine să plâng. Această fată, nu numai că părinții ei au rămas în contact cu acest doctor pe parcursul vieții lor și erau prieteni, erau efectiv prieteni, în momentul în care Alison a crescut mai mare și a ajuns să dea și ea naștere mai departe urmașilor ei, doctorul ei, ginecolog, era tot Dr. Klein. Dr. Klein care era tatăl ei biologic. Ea nu știa treaba asta, însă Dr. Klein știa. Și da, el era cel care îi făcea toate examinările intime. În următoarele luni, bineînțeles că Jacoba tot iese în față și tot iese în față. La un dat a ajuns la Dr. Phil și e foarte interesant pentru că efectiv nu puteau să-l dea în judecată. Nu aveau cum să-l dea în judecată pentru că nu era nicio lege care să acopere chestia asta și Dr. Klein începe să îi amenințe pe frați și le spune că nu au de ce să iasă în public în continuare pentru că el în primul rând are o căsnicie de 57 de ani și această căsnicie se va distruge dacă soția lui va afla și pe lângă treaba asta el este un membru foarte important în comunitatea religioasă pe care și-au creat-o. El este un membru pentru mine este un preot, ok? Un preot al bisericii. Așa că văzând că aceste amenințări la telefon nu duc nicăieri, a început să treacă la aceste hărțuiri fizice. Jacoba s-a trezit într-o dimineață și toate șuruburile de la roțile mașinilor erau scoase la toate 4 roțile. O altă soră avea toate documentele despre toată această investigație pe care și-au făcut-o ei acasă, da? Despre Dr. Klein, despre tatăl lor biologic, care în punctul ăsta 61 de frați și surori. Laptopul ei a fost hackuit și toate aceste documente au dispărut. Iar o altă soră s-a trezit că era sunată în continuu de la servicii funerare dacă vrea să își cumpere locul de mormânt în care va fi îngropată. Femeia asta avea 30 de ani și era
sănătoasă. Într-un final, Jacoba reușește să atragă atenția unui procuror și încercau să găsească o lege cu care îl puteau da în judecată pe acest bătrân psihopat. Și dacă mă întrebați pe mine, 100% este agresiune intimă. It changed my mind. 100% este în capul meu, cel puțin, faptul că femeile astea stau cu cracii în sus. Omul ăsta se duce într-o altă cameră, deși el are această donație din partea donatorilor sau partenerului, el se duce și își satisface plăcerile ca să ajungă să aibă această cutiuță plină de lichide albe, să o ducă înapoi la femeia asta care e efectiv dezbrăcată cu cracii în sus. Ziceți-mi voi mie că asta nu este o agresiune intimă. Pentru că nu este niciun consimțământ acolo, nu? Într-un final, el ajunge să fie investigat de autorități și în momentul în care el este luat la întrebări, spune din nou că el nu este tatăl acestor 61 de frați și că oricum dacă era un donator nu avea cum să doneze de mai mult de 3 ori. Exact aceeași chestie o spunea de fiecare dată și asta a fost marea lui greșeală pentru că a mințit în fața autorităților. Ei au reușit să iau un mandat în care aveau voie să îi ia probe ADN cu forța, pentru că bineînțeles că el a refuzat de fiecare dată când i s-a cerut să dovedească că el nu este tatăl acestor frați. Așa că i s-a luat proba ADN și într-un final s-a confirmat că el era tatăl tuturor. Așa că deși omul nostru nu poate fi dat în judecată pentru ceea ce a făcut cu toate aceste femei, poate fi dat în judecată pentru obstrucție a justiției, pentru că a mințit autoritățile și ăsta este singurul lucru pentru care este dat în judecată, dar hei, măcar se iau niște măsuri. Așa că ajungem în tribunal, avem judecătorul în față, acești frați în jurul tribunalului și pe ușă intră acest bătrânel de 80 de ani cu bastonul în mână, un om atât de firav, un om atât de... un membru foarte important al comunității. Voi nu știți ce vorbiți, măi, deci omul ăsta cum puteți să-l învinovățiți? Nu puteți să vă dați seama că juriului i-a fost milă de el. Vreți să știți ce pedeapsă a primit? O amendă de $500. Abia în 2020 s-a introdus o lege care se numește Klein Law și această lege spune că doctorii nu au voie să insemineze pacienții cu propria lor spermă. A trebuit să se dea o lege, măi, fraților. O lege ca să nu se mai întâmple lucrul ăsta. Vreți să știți câți alți doctori au fost găsiți vinovați pentru lucrul ăsta? 44 în America. În America, bine, în Indiana. 44 de doctori care și-au inseminat propriile paciente cu propria spermă în momentul în care voiau să ajungă să dea naștere. Și femeile astea își alegeau donatorul și trebuie să înțelegeți că acești donatori trebuiau să fie sănătoși, adică trebuia să treci prin niște criterii, să nu ai niște boli care pot fi date mai departe urmașilor, pentru că singurul lucru cel mai important din toată această chestie e ca acești urmași să fie sănătoși, bineînțeles. Și donatorii ăștia trebuiau să treacă prin niște teste. Hei, știi, nu am avut oameni în familie care au avut cancer sau nu am avut oameni în familie care au avut diferite boli. Și ce să vedeți, Dr. Klein al nostru suferea de o boală autoimună legată de artrită, n-asta scaut exact, iertați-mă, dar practic 90% din toți acești frați și surori aveau boli autoimune. Majoritatea din ei nu pot trece printr-o zi fără să iau un pumn de pastile. În 2024 avem confirmați prin probe ADN 100 de frați și surori. Se speculează că ar fi între 150 și 200 de mame păcălite care au dat naștere unor urmași și tatăl lor nu este cine cred ele că este. Știu că acest caz nu a fost unul extrem de violent sau să fie cineva care a decedat din lucrurile astea, dar mie tot mi se pare că este un psihopat despre care trebuie să vorbim. Și imaginați-vă, ok, dacă sunteți căsătoriți, aveți soție sau aveți urmași deja, da? Imaginați-vă că soția dumneavoastră vrea să facă mai mulți urmași, vrea să dea naștere din nou și nu poate. Ori este vina ta, ori este vina ei. Și ajungi să vrei să iei sperma ta și să o pui soția ta ca să poată să nască și te trezești după 30 de ani că fata pe care ai crescut-o tot timpul ăsta, 30 de ani de zile, nu este fata ta biologică. Și ai mai și plătit acest doctor în jur de $15.000, da? Să ne și înțelegem, că era vorba și de bani acolo. 150 de mame păcălite. Pe puțin 150 de familii distruse de aceste vești. Așa că da, avem toți acești 100 și ceva de frați care trăiesc în Indianapolis. Bine, cel mai probabil mulți dintre ei s-au mutat, dar ei trăiesc în această zonă și mulți au spus că de multe ori merg pe stradă și văd oameni care seamănă cu ei, da, sunt blonzi cu ochi albaștri și se gândesc, ăsta ar putea să fie fratele meu, trebuie să stau departe de el. În ziua de
astăzi, Dr. Donald Klein are 86 de ani. Acest caz este destul de recent, adică cazul ăsta s-a terminat în 2020, documentarul de pe Netflix este destul de recent, a fost superb, m-a lăsat cu gura căscată, a fost, nu știu, mi-a plăcut foarte, foarte, foarte tare. Vreau să știu dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru mine, mulțumesc din suflet, apreciez tare, tare de tot că sunteți aici cu mine până la final. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, mă ajută enorm de mult. Orice lucru mărunt pe care îl faceți ca să mă ajutați să creștem acest videoclip, nu înțelegeți cât de important este pentru mine. Dar dacă nu vreți să o faceți, nu e nicio problemă, nu mă supăr. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo aveți videoclipuri în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acesta a fost cazul terifiant care m-a scârbit a doctorului Donald Klein, iar până trauma viitoare, stay safe! Și dacă erați prin 1970 în Indianapolis și ați fost la Dr. Klein la clinică, vă rog frumos, faceți niște probe ADN.